Că degeaba pun. Ce pui acum pe ouțul roșu? Păi ăsta, da. Ce este? Păi un cerc maro. Un cerc maro? Ce înseamnă un cerc maro? Păi un cerc care trece noi care sărim. Hop, cecea! Hop, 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 hop. Da. E cumva o gărgăriță? Ia arată-mi. Să văd și eu ce e aia. Păi da. Ia. Bine. Da, gărgărițe pui tu acolo. Da. Și e ce Păi mai pune și o albinuță pe ouțul roșu. Bine. Dar mai pun o gărgăriță. Nu. Ce ouțe frumoase am vopsit noi amândoi? Da. Și acum ce facem cu ele? Păi le punem ațipide. Le punem ațipide, le decorăm. Așa, ai pus albinuță, bravo, ce drăguț. Așa, și pe ouțul verde acum ce pui? Păi încă o gărgăriță, una verde din ața verde. Mai avem de vopsit? Mi-a plăcut și mai facem. Da. Mă pun gărgărița ața verde. Sigur. Trebuie să le spargem. Nu, acum ține-l bine, de Paște, mama, duminică. Bine, Dăm Dumnezeu. cioc-cioc. Și ce spunem când dăm cioc cu ouțul? Mai știi de anul trecut ce spuneam? Da, să trăim la mulți ani. Eu. Da, cine să trăiască, cine să trăiască. Nu mai știi cum e cu Hristos a înviat? Ce e? Hristos a înviat? Ce e ăla? Asta se spune la cioc-cioc cu ouțul. Bine, Adevărat a înviat. bine, adevărat. Și la cuptor ce avem? Ia zi, ce am făcut noi amândoi? Păi cocă. Cocă, o pâinică cu semințe? Da. Bravo! Bravo, stai! Ce ai să Hai, văd? scol la treabă, mami! Pa! Pa!